Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou tutorial în care vreau să vă vorbesc despre câteva sfaturi și trucuri în utilizarea aplicației Microsoft PowerPoint. Cu ajutorul formelor predefinite avem posibilitatea în PowerPoint să introducem în diapozitivele noastre diferite forme geometrice. De exemplu, dacă selectăm din meniul Home, din secțiunea Drawing, un oval, avem posibilitatea să introducem într-un diapozitiv o astfel de figură geometrică. Dar dacă vom selecta același obiect, dar de data aceasta vom ține tasta Shift apăsată, se va introduce în diapozitiv un cerc perfect. Același lucru este valabil și pentru dreptunghi. Dacă vom selecta forma geometrică dreptunghi, lungimea și lățimea dreptunghiului nu vor fi egale. În cazul în care se va ține tasta Shift apăsată, se va introduce un pătrat. Dacă vom alege introducerea unei linii, vom vedea că linia noastră este perfect orizontală. Dacă vom încerca să o repoziționăm dintr-o parte, vom vedea că linia poate fi repoziționată la 45 de grade sau la 90 de grade, o linie perfect verticală. Atunci când expunem o prezentare în PowerPoint, ar trebui să ne încadrăm într-o anumită limită de timp. Pentru a putea contoriza cel mai bine timpul pe care avem la dispoziție pentru expunerea noastră, putem introduce în diapozitive un cronometru cu numărătoare inversă. Acest lucru putem introduce cu ajutorul unui add-on care poate fi adus, poate fi instalat în aplicația PowerPoint astfel. Din meniul Insert se acționează opțiunea Get Add-ins, și vom realiza o căutare după cuvântul timer. Din lista rezultată vom instala add-on-ul numit Break Time. Se observă introducerea unui obiect în diapozitiv care conține un cronometru pentru care putem să-i stabilim anumite proprietăți, de exemplu perioada pe care să o contorizeze, de exemplu 15 minute. Bineînțeles că orice obiect introdus într-un diapozitiv poate fi redimensionat, repoziționat și așa mai departe. După introducerea celor două forme geometrice, cu ajutorul tastei Control apăsată, vom selecta cele două forme geometrice, vom acționa meniul Format, unde vom regăsi opțiunea Merge Shapes cu următoarele valori. Putem uni cele două forme geometrice, putem să le combinăm în așa fel încât zona de intersecție să dispară, putem fragmenta cele două forme geometrice în așa fel încât să obținem în acest caz trei forme geometrice. Putem să intersectăm, deci să rămână proiectată în interiorul diapozitivului doar zona de intersecție a celor două forme geometrice, sau putem să extragem din ultima formă adăugată zona primei forme geometrice. Din toate aceste opțiuni vom alege opțiunea Fragment. În acest caz, noi putem obține trei forme geometrice independente. O altă funcție extrem de utilă pe care o regăsim în interiorul aplicației PowerPoint o reprezintă ștergerea fundalului unei imagini. Această funcție o regăsim în meniul Format atunci când este selectată imaginea introdusă într-un diapozitiv. Acționând butonul Remove Background, vom avea posibilitatea să ștergem zona de fundal a imaginii. Această opțiune conține două instrumente, Mark Areas to Keep, adică să marcăm zonele pe care dorim să le păstrăm, sau Mark Area to Remove, adică să marcăm acele zone pe care dorim să le ștergem. Se observă cu această culoare violet zona care se dorește a fi ștearsă. Dacă se acționează butonul Keep Changes, acea zonă violet va fi ștearsă din interiorul imaginii. Aplicația PowerPoint pune la dispoziția utilizatorilor posibilitatea aranjării obiectelor introduse într-un diapozitiv în mod automat. Pentru a alege această opțiune, în prealabil vom selecta
toate obiectele pe care le dorim poziționate corect în interiorul diapozitivului. Apoi din meniul Home vom alege opțiunea Arrange, apoi meniul Align, iar pentru a poziționa pe mijlocul diapozitivului pe verticală vom alege opțiunea Align Middle. Pentru a egaliza spațiul dintre obiecte, vom accesa același meniu Arrange, apoi meniul Align și opțiunea Distribute Horizontally. În PowerPoint avem posibilitatea așezării diferitelor obiecte din interiorul diapozitivelor în straturi, layers în limba engleză. Pentru, de exemplu, a trimite acest cerc de culoare roșie sub celelalte cercuri de culoare verde și albastru, vom executa un click dreapta pe acest obiect și vom alege opțiunea Send to Back. Astfel, acest obiect a fost trimis în spatele celorlalte două obiecte. Dar dacă am fi vrut să poziționăm acest cerc de culoare roșie între celelalte două cercuri, ar fi trebuit să mai executăm un click dreapta pe cercul albastru și să-l trimitem și pe el în zona din spate. Sunt prea mulți pași de parcurs. Pentru o utilizare mai facilă, în PowerPoint regăsim opțiunea Selection Pane, panoul de selecție, pe care îl regăsim în meniul Home, opțiunea Select, și apoi regăsim Selection Pane, panoul de selecție, unde fiecare obiect din interiorul diapozitivului are un nume și în dreapta fiecărui nume regăsim posibilitatea de a-l ascunde sau de a-l readuce înapoi în diapozitiv. Putem să redenumim aceste obiecte, de exemplu acesta este obiectul verde, acesta este obiectul roșu, iar acesta, bineînțeles, că este obiectul albastru. Pentru a putea repoziționa în straturi aceste obiecte, nu avem altceva de făcut decât, prin metoda drag and drop, să poziționăm obiectele în așa fel încât să obținem diapozitivul dorit. Pentru a copia un obiect în interiorul unui diapozitiv, vom executa un click dreapta pe respectivul obiect, alegem opțiunea Copy, apoi din nou un click dreapta într-o zonă liberă din interiorul diapozitivului și opțiunea Paste. Astfel am creat o copie a acestui obiect. Pentru a crea copii mult mai facil, se ține tasta Control apăsată și acum prin metoda Drag and Drop putem realiza oricât de multe copii dorim. La introducerea unei imagini într-un diapozitiv, am posibilitatea decupării respectivei imagini. La selecția imaginii se activează meniul Format, unde regăsim opțiunea Crop și cu ajutorul acestor mici butoane din lateral am posibilitatea să decupez respectiva imagine. Dar această opțiune Crop prezintă câteva instrumente avansate. De exemplu, pot decupa respectiva imagine după un anumit aspect ratio. De exemplu, lungimea să fie egală cu lățimea imaginii rezultate. Sau tot aici, la instrumentele avansate pentru opțiunea Crop, regăsesc opțiunea Crop to Shape. Voi alege să decupez opțiunea după o formă ovală. Bineînțeles că mi-a decupat imaginea după un cerc, deoarece lungimea și lățimea imaginii am stabilit-o la un aspect ratio de 1 la 1. Acesta a fost tutorialul pentru astăzi, eu am fost Adrian și până data viitoare vă doresc la revedere!